și război politic. Ar trebui să-i susținem pe ucraineni. Cum crezi că am ajuns în secolul 21 și cu război? Da. Și cum crezi? Este bine asta sau nu? Nu. Nu este Eu bine. suport că nu e bine. Noi, ca țară vecină, care dorim să-i susținem pe ucraineni, măcar moral, ar trebui să-i trimitem lor niște scrisori. Susținem ăla trebuie. Vă scriu din Republica Moldova, susțin lupta contra dictaturii lui Putin, recunoaște că este o luptă necesară pentru dumneavoastră și un scut și o protecție militară pentru întreaga Europa. Dorim colaborare strânsă între armatele noastre și recunoaște că este un dușman comun de 30 de ani care ne-a ocupat și nouă Transnistria. Da. Cum crezi? Este o idee bună să trimitem astfel de Da. scrisoare în Rada Supremă a Ucrainei? Da. Cunoaște că s-au închis acum 6 canale. Pentru ce să închidă canalul? Eu așa poate că nu cred. În cursul la tot anul, aceste 6 posturi de televiziune au primit foarte multe amenzi din partea Consiliului Audiovizual, pentru că nu reflectă cu adevăr război, nici măcar războiul. Ne mai vorbim de alte date. Spun foarte multe minciuni, spun foarte multă propagandă, continuă cultul lui Putin. Cunoaștem cu toții că Putin, într-adevăr, este un dictator care de 30 de ani de zile stă în funcție și tot prinde la putere. Și eu au primit amendă, dacă pot să amendez posturi de televiziune care fac doar propagandă și doar minciună. Până în momentul în care a ajuns timpul ca să le închidă, să le retragă licența de emisie. Eu socotim mai bine în Moldova, în orice țară trebuie să găiască Limba lor. noastră, corect. Limba fiecărui Unde se țară. mai vede așa că 70-80% din televiziune se duc în limba altui stat. Na, nu e corect asta. Noastră cum credeți? Nu trebuie să avem o televiziune independentă cu știri adevărate, corecte, care să reflecte adevărul? Eu sunt de acord cu așa ceva. Anume de asta noi avem scrisoare despre derusificarea presei, ca să avem presă în limba noastră, să avem presă care este adevărată, care nu spune minciuni, care nu face propagandă, pe care o trimitem către comisionari și către miniștri și deputații noștri. Eu așa socotim că e corect. Sunteți de acord cu ideea asta? Deci dumneavoastră ați semnat și o astfel de scrisoare despre derusificarea presei. Da. Despre situația din Ucraina, cunoașteți? Nu cunosc. Este război acolo. Cum credeți? Cine e de vină în acest război? Putin, nu? Corect. Noi avem o hartă unde avem prezentat că Rusia a abordat Ucraina din toate părțile. Și noi avem o petiție care trimitem în Rada Supremă în Ucraina pe tema de a susține poporul ucrainean măcar moral. Și scriem din partea fiecărui cetățean. Dumneavoastră, ca cetățean, aveți dreptul de a scrie scrisori, petiții către Parlament. Asta este în articolul 52 din Constituția Republicii Moldova. Și vă scriu din Republica Moldova să susținem lupta Ucrainei pentru independență și suveranitate contra ocupației și dictaturii rusești. Recunoaștem că această luptă este necesară pentru ei și acordă un scut și o protecție militară într-atât pentru Republica Moldova cât pentru întreaga Europa. Și nu a fost Ucraina ținut piept acolo, cred că de mult avea să vie război și la noi. Avea să ne atace și pe noi. Da, corect. Și dorim o colaborare strânsă între armatele noastre, a Republicii Moldova și a Ucrainei. Soldații ucraineni, Susținem Ucraina. susține, da, o astfel. Ne ajutați și cu o semnătură? Cum o numiți? Sigur. Cum credeți? Dacă o să, în caz de o invazie, de un atac, o să aibă cine să ne ajute? Avem o armată calitativă? Nu. Nu avem. Avem doar 6.000 de soldați, avem un armament care Slab e suntem. de pe timpul sovietic. La fel avem o petiție care deja o trimitem în Parlamentul Republicii Moldova și așa cum avem nevoie de poliție, de pompieri competenți, așa avem nevoie și de armată competentă, să aibă cine să ne ajute. Și plusurile unei armate competente ar fi ca armată profesionistă, rezerviști pregătiți, tineretul să fie pregătit, să se facă armata cum se cade, nu cum acum, 3 luni și atât. Cultura militară a Republicii Moldova să se schimbe. De exemplu, luăm ca țară pe Elveția. Elveția este o țară mică. Sunteți de acord cu aceasta, da? Da, despre canalele care s-au închis acum. Ce părere aveți? Este bine că le-au închis sau nu? Dar ne-au deschis altele și mai văd câte un film, dar așa nu-i bine. Divertisment, da, priveau. Dar cunoașteți că acolo era multă propagandă rusească. Că, de exemplu, erau știri false unde spunea că ucrainenii se bombardează singuri pe ei. Asta este o știre falsă. Dacă îi doriți să ne ajutați și aici cu o semnătură. Consiliul Audiovizual, de asta că presa Rusiei justifică războiul și agresiunea către Ucraina.